여러분, 안녕하세요. 저는 엘리자입니다. 오늘부터 한국어 문법을 설명하겠습니다. Bună tuturor, sunt Eliza, iar de azi vă voi explica gramatica limbii coreene. Primul lucru pe care îl învățăm azi este ida, ida, verbul a fi. În limba coreeană, verbul este poziționat întotdeauna la finalul propoziției, iar ida este singurul verb care se leagă de cuvântul anterior. Spațierea în limba coreeană este la fel de importantă pe cât este și în limba română. Cuvântul terminat în vocală primește ye-yo, ye-yo. Cuvântul terminat în consoană primește i-e-yo, i-e-yo. Atenție la scriere, pentru că pronunța pe silabe îl pronunțăm i-e-yo, dar în propoziție o să se audă i-e-yo, ca și când acolo ar fi i-e-yo, dar de fapt se scrie i-e-yo. 포기, 포기, exemplu. 안나예요, 안나예요. Avem întâi scris Ana, apoi verbul a fi. 안나예요, sunt Ana. 학생이에요, 학생이에요. 학생, elev sau elevă. În coreeană nu trebuie neapărat să specificăm genul. Este posibil să-l specificăm, dar nu neapărat. Iar apoi i-e-yo, deoarece niâng este consoană. 학생이에요, sunt elev sau elevă. Traducem în funcție de contextul pe care îl avem. Subiectul poate fi omis. După cum observați, aici n-am mai specificat to sau na. Este omis din acest exemplu. În vorbire, ei omit atât particulele cât și subiectul. Aici trebuie să completați spațiile cu ye-yo sau i-e-yo. O să vă rog să-mi arătați în comentarii dacă ați înțeles ceea ce tocmai v-am explicat. Al doilea lucru pe care îl învățăm azi este în sau 는. 여러분 알아요? Știți cumva ce e în sau 는? Este particulă de subiect. În coreeană există particule ce marchează subiectul, complementul direct, timpul, direcția, locul. Toate aceste particule se atașează de cuvântul anterior. Aici, fără excepție. Cu ajutorul acestei particule, scoatem în evidență subiectul, arătăm contrastul și aceasta se poate atașa și de adverbe de timp. După cuvânt terminat în consoană, adăugăm în, iar după cuvânt terminat în vocală, adăugăm 는, 는. 포기, 포기, exemplu. 저는 학생이에요. 저는 학생이에요. 저 înseamnă eu formal, 는, particula de subiect, 학생, 학생, elev sau elevă, 이에요, verbul a fi. De ce? Pentru că avem din nou consoană. Al doilea exemplu, 엄마는, 엄마는 요리사예요. 엄마는 요리사예요. 엄마, mami, mamă, informal. 는, particulă de subiect, 요리사, 요리사, bucătăreasă sau bucătar, dar în contextul nostru, pentru că avem subiectul specificat, putem să-l trecem la feminin, iar 예요, verbul a fi. După cum observați, avem subiect, particulă de subiect, 요리사, meseria, în acest context, și verbul a fi. 오늘, 오늘, adverbul de timp, 오늘, împreună cu în îl citim 오늘은, 오늘은 비가 와요. 오늘은 비가 와요. 비, ploaie, ga, o altă particulă pe care o vom discuta în următoarele videouri, iar 와요 vine de la oda, a veni. 오늘은 비가 와요. Azi plouă. În continuare, completa spațiile cu în sau nen conform regulii pe care am avut-o mai sus.
Aștept răspunsurile voastre din nou în comentarii. Al treilea lucru pe care îl vom discuta azi este o altă particulă, e. Știți cumva de ce punem acel ni lângă acel cerculeț în față? Deoarece niciodată nu începem un bloc de silabe sau un cuvânt cu o vocală. Deci el ține locul unei consoane, dar nu se pronunță. Particulă de direcție. Se atașează de cuvântul anterior, pentru că, fiind particulă, după cum am zis, se scrie legat de cuvântul anterior, o putem traduce cu în sau la. Cu ajutorul acestei particule scoatem în evidență locul spre care ne îndreptăm. Iar structură gramaticală, ca să știm cum le poziționăm în propoziție, avem loc, particulă de direcție și verb. Iar dacă avem și subiectul, desigur îl punem la început. 포기, exemplu. 집에 가요. 집, casă sau acasă, particulă de direcție, iar 가요 provine de la cada, merge, conjugat la prezent, 가요, merg. Deci merg acasă. În contextul nostru, presupunem că ne referim la propria persoană, odată ce subiectul este omis. 한국에 와요. 한국, Coreea. Particulă de direcție, iar 와요 este conjugat la prezent, 오다, a veni. 오다, a veni. 한국에 와요. Repetați după mine. 한국에 와요. Mai avem excepții. Desigur, acestea nu sunt singurele, pentru că sunt destul de multicele. V-am scris o parte din ele. De ce sunt excepții? Pentru că aici nu arată neapărat direcția. Și pe aceste verbe le învățăm cu particula în față pentru a nu face greșeala de a fi precedate de o altă particulă. 다니다, a frecventa. 있다, a exista, a sta, a avea, a se afla sau a fi. Are foarte multe sensuri acest verb. opta. Este negativul antonimului ita, a nu exista, a nu sta, a nu avea, a nu se afla, a nu fi. Din nou depinde de context. anta. Aici citim doar n de jos. Îl citim doar când îl avem conjugat. Aici este trecut la infinitiv. După cum am scris mai jos, da sau ta, depinde de cuvânt, reprezintă infinitivul. anta, a lua loc, a se așeza. 다음은, următorul, salda, a trăi, a locui. 도착하다, a ajunge, În coreeană, dacă citim pe silabe, acest h se pronunță, doar că în vorbire nu se aude pronunțat acest h de cele mai multe ori. miccida, a înnebuni. A înnebuni. Probabil ați auzit des în seriale. 미쳤어요. 오늘 여기까지. 여러분 감사합니다. 다음에 봅시다. 안녕.